Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre căderea merelor. Mulți grădinari s-au plâns că merele lor cad din pom înainte să se maturizeze, adică înainte să se coacă, și m-au rugat să îi ajut cu câteva sfaturi. Așadar, astăzi vom vorbi despre câteva cauze care pot duce la căderea merelor și vom vedea cum putem să rezolvăm această problemă ca ea să nu mai apară în anii următori. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Merele pot cădea din mai multe cauze și există două situații. Prima situație este atunci când există căderea fiziologică. Adică este un fenomen absolut normal, absolut natural. Acest lucru se întâmplă atunci când s-au polenizat prea multe flori, au fost foarte multe albine, au fost foarte multe flori și prea multe flori s-au polenizat și s-au format prea multe fructe. Iar pomul, din anumite motive, poate este prea tânăr sau poate potențialul lui nu este atât de mare, nu înțelege că nu poate hrăni absolut toate fructele care s-au legat. Și atunci, cam în luna iunie, merele pot cădea atunci când sunt foarte mici. Așa, pomul își reglează în mod natural numărul fructelor și se asigură că acele fructe care rămân în pom vor fi hrănite corespunzător și vor ajunge la maturitate. A doua situație este atunci când căderea merelor este prematură, dar ea nu este legată de acel motiv despre care am vorbit mai devreme, ci există câteva cauze care pot duce la acest fenomen. De regulă, căderea prematură are loc în luna iunie-iulie și poate dura până la momentul recoltării. Și vom vedea acum câteva cauze care pot duce la căderea prematură a merelor. Prima cauză poate fi soiul. Sunt anumite soiuri care sunt predispuse la căderea prematură a fructelor. De regulă, acest lucru este provocat de următorul fenomen. Sunt anumite soiuri care produc mai multă etilenă atunci când fructele se coc, adică fructele care se coc produc etilenă. Acesta este un gaz și acest gaz de regulă grăbește coacerea fructelor și a legumelor. Și atunci când sunt prea multe fructe în pom, acestea produc etilenă și influențează alte fructe și acest lucru duce la uscarea codițelor și în așa fel multe fructe cad înainte să se coacă. De regulă, aceste soiuri sunt Red Delicious, Golden Delicious, Rome Beauty și altele. Sunt anumite soiuri care produc mai puțină etilenă și de aceea sunt mai puțin predispuse la apariția acestui fenomen. A doua cauză poate fi vârsta pomului. De regulă, pomii prea tineri sau pomii prea bătrâni nu sunt în stare să hrănească toate fructele care au reușit să se lege și de aceea trebuie să avem mare grijă ca aceștia să fie îngrijiți corespunzător. Mai ales acest lucru se întâmplă la pomii bătrâni, pentru că pomii bătrâni pot lega multe fructe, însă nu mai au putere să aibă grijă de absolut toate fructele care s-au legat. Adică nu au destui nutrienți și nu au destulă putere ca să hrănească toate acele fructe care s-au legat. De aceea, pomii bătrâni trebuie și fertilizați în mod special, trebuie udați la timp ca ei să nu sufere de secetă și de asemenea trebuie și tăiați în mod corespunzător. A treia cauză poate fi lipsa sau excesul de apă și acest lucru este valabil pentru absolut toți pomii, adică indiferent de vârsta acestora. Dacă anul este secetos, trebuie în mod obligatoriu să udăm pomii noștri așa cum au ei nevoie. Adică dacă pomii vor suferi de secetă, atunci nici frunzele, dar nici fructele nu vor fi hrănite așa cum trebuie. Și de aceea, majoritatea fructelor pur și simplu vor cădea pentru că nu vor avea destulă umiditate. Și pomul va intra în mod econom, așa cum spun eu, și va prefera să scape de o parte din fructe ca să supraviețuiască. Țineți minte că am mai vorbit și despre anumite legume care de asemenea suferă de secetă și atunci nici fructele nu se leagă cum trebuie și nici nu cresc. De aceea, iată, și în cazul pomilor trebuie să avem mare grijă ca ei să fie udați în permanență, ca solul trebuie să fie umed. Și de asemenea se mai întâmplă acest fenomen atunci când este secetă o perioadă mai lungă de timp și pe urmă, de exemplu, vin ploi abundente sau noi înțelegem că
pomul suferă de secetă și îl udăm dintr-o dată cu cantități mari de apă. Și în astfel de cazuri se poate întâmpla ca fructele să cadă pur și simplu din pom. Acesta este un stres. O altă cauză poate fi fertilizarea incorectă. Mulți grădinari au grijă de roșii, ardei, vinete și alte legume și știu că acestea trebuie fertilizate, udate, legate, copilite și așa mai departe. Când vine vorba de pomi, mulți grădinari uită că și pomii au nevoie de fertilizare, pentru că gândiți-vă câte fructe putem culege într-un an dintr-un singur pom și trebuie cumva să facem în așa fel încât pomul să primească înapoi toți nutrienții pe care i-a folosit pentru formarea și coacerea fructelor. Și tocmai de aceea și pomii trebuie fertilizați. De regulă, la începutul sezonului, în luna mai-iunie, pomii au nevoie mai mult de azot și de fosfor. Iar în a doua jumătate a anului, după înflorire, când deja pomii au legat și fructele încep să crească, trebuie să ei au nevoie de fosfor și potasiu. Și potasiu, știm foarte bine că potasiu ajută la creșterea fructelor și la coacerea acestora. De aceea trebuie să fertilizăm corect pomii noștri și la timp. Dacă totuși vom fertiliza pomii, dar îi vom fertiliza în exces, adică nu vom ține cont nici de cantități, nici de diluție, nici de când și ce îngrășăminte folosim și dacă vom folosi îngrășăminte pe bază de azot în exces, atunci de asemenea putem să pierdem o mare parte din recoltă, pentru că și în cazul merilor este valabilă situație în care excesul de azot duce la dezvoltarea excesivă a masei verzi, adică frunzele vor fi mari și frumoase, însă fructele vor apărea, dar foarte puține și acele pot cădea înainte să se coacă, pentru că pur și simplu pomul nu va avea putere să își hrănească fructele, ca acestea să se coacă, să se formeze și să se coacă așa cum trebuie. Așadar, când este vorba de fertilizarea pomilor, de asemenea, trebuie să ținem cont de aceste reguli ca fructele să se formeze și să se coacă așa cum trebuie și să rămână cât mai multe fructe până la momentul maturizării. Altă cauză care poate duce la cădere prematură a merelor este apariția bolilor sau atacul dăunătorilor. De aceea trebuie să avem grijă și de pomii noștri, să nu uităm de ei, să nu uităm să îi îngrijim la timp și să-i stropim odată la 10-14 zile cu biopreparate pe bază de microorganisme. Ca și biofungicid putem alege biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de Trichoderma, iar ca și bioinsecticid putem alege biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis. Atunci când stropim roșiile, ardei, vinetele și alte legume, cu același amestec stropim și pomii noștri, odată la 10-14 zile. Și în cazul acesta nu se va întâmpla absolut nimic. Iar ca și dacă tot vorbim de dăunători, cei mai răspândiți dăunători ai merilor sunt musca mărului, viermele mărului sau viespea mărului. Iată, dacă ați observat că merele care au căzut au urme de dăunători, să știți că aceasta a fost cauza căderii premature a merelor dumneavoastră. Dragi prieteni, sper că acest material v-a fost de folos. Dacă aveți întrebări legate de acest subiect, vă aștept ca de obicei în comentarii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!